Viața nu este despre aragazuri sau frigidere. Nu. Viața e despre masa e gata, copii, spălați-vă pe mâini. Sau hai la noi că am gătit ceva bun. Despre mi-e poftă de ceva dulce. Ce avem? Sau mamă, ce bună e ciorba asta. Sau mi-e o foame de lup. Când punem poze pe net, nu ne lăudăm cu aragazul, ci cu ce am gătit la el. Așa că ia-ți unul care îți convine ție și dă pe el cel mai mic preț, fiindcă, din fericire, viața e despre sărumâna pentru masă, nu despre altceva. Altex, cel mai mic preț din România.